Dipusere, ti a este sărbătoare, îți va aducă tu suflet și tu inimile voastre de duruți și de temesiți armăni, ne cheamă lunină. Iurtia, de deschiderea preselui a Paștelui, se astăsește după sărbătoarea Paștelui. Tu a este zu, să adrau multe arăți. Și voi zic eu și să adară Nica, că știu că Nica ținem arățile noastre. Oamenii cu prosupindi erau, îți duceau pe la case și urau, bărbații zbuiseau prosuplu, să alăxeau tocăpidani, ică purtau fustăni. Mierli să alăxeau tusidăni de picurari, ți lipseau să vină dupurile aralii și zănurile. N-afoară, tubor, să adrau un foc mare și adetea era ta să-nsar peste el, ta si sănătos tot anul. Aesta zu avea și numai sadra maș de ziua iertariei. Tu aesta zu soia ini de cafte iertare. Oaspiții schirmisescu cu archii și cu lăcumii, archia zbea din păhurii și surau un la alaltul, preasenii cu sănătate. Arada este ca ței mai niți, îți ducă la ței mamări, părinți, frați, surări, nuni, ta scaftă iertare. Masera aia împăceat cu părinții, să genuncheai și zbâșeai mâna de 3 ori și ziceai, iartă-mi afende. Pară de lână, ică de scămambu, de care era legat un ochertu, ică o năcumată de hâlvă și niții lipseau să o acață cu gura. De-apoaia acăța preasele, și Paștii. În vestele despuritau vasele cu cinușii să nu aibă râde biane. De luni până miercuri, ținea trimei, mult oameni câte se armănesță. Pe mine chiar mi hărsiră multul, că ai vizui că cu toate că nu zburau din armâneaște, că ți se adră mai statora lucrul ăsta trebuie să-l zice. Cântesle și poeziile din țară multul oameni, și multul hărsiți erau că înveață limba armânească. Îi hristusesc și pe ei și voi să ne zic că noi armânii vai ținem cât putem noi și limba și cultura și adeția noastre să învățăm cât putem ca să neagă limba mult mai largă. Cu mare harau de suflet, eu zic că a este sărbătoare va vă hărsească multul. Tora și acompaniată la armonică din Nelu Peanci, Teia Alexandru Peanci de 13 ani, Hertu Maria Cristina de 10 ani, Gudu Alexandra Florina de 10 ani, Adela Goga de 7 ani, Ianis Alexandru Papacu de 6 ani, Ianis Goga de 5 ani, Ianula Maria Papacu de 4 ani. A cei care ne întrupără de acest evenimentul de azi, mult mușat, sunt Bar Macedonia, administrată de familia Diciu Mitică, Sece Mozaicom Elegant SRL, administrată de familia Zicu Mihai, Restaurant Nicol Zoe, administrat de familia Hertu Costel, Sece Marcom Central SRL, administrată de familia Caraulani Costel, Alimentara Flurie, administrată de Papacu Mădălina și de voi toți.
Viitora vă câlisesc cu smătriți la spectacolul nostru mult ușor și numai înapoi voi să-i Hristusescu și pe soția mea de la mass media care sunt o anamisa din noi. Bună ascultare și de acolo. Dada tu lumita dulții, dada te zburaști dulții, cu haramă te mătraști până când ea te craște. Ea te joacă, ea ți cântă, cu mirahii vrare multă, și când o dormi te mutraște, dă-ți n-acaz dezvăleaște. Câinic și nu-ți ducheaște, și tu somnic lo arățeaște. Iarna, noaptea cât-ui mari, dada îngătanti iari. În brață dada cântițânii, ță zburaște zboară bunii, ță cântă cântiții de somnul, să oară stifați mari domnul.